Bună tuturor! E frumos afară, deci e vremea perfectă pentru DIY. Avem un proiect pe care am tot vrut să-l facem și am așteptat să fie o zi perfectă pentru el, să fie cald, să fie soare. Și astăzi este ziua cea mare, sunt foarte, foarte entuziasmată. Avem o masă superbă pe care am primit-o de la niște prieteni. Vă pupăm! E superbă, așa cum e, doar că are nevoie de puțină dragoste și astăzi o să-i oferim dragostea de care are nevoie. Vrem să șlefuim blatul. Deocamdată o să începem cu blatul. Vrem să-l șlefuim, vrem să îi dăm un bite. O să facem noi un design interesant și după aia lăcuim și vedem cum arată masa așa cum este ea, dar cu blatul nou. Și în funcție de cum arată și cum ne place, cum se asortează, decidem dacă vom recondiționa și restul mesei și scaunele sau rămâne așa. Am să vă las câteva imagini cu masa așa cum este ea acum. Are câteva urme de uzură, însă, sinceră să fiu, e frumoasă așa cum e. Este o masă oarecum de bar, să zic așa, e destul de înaltă față de o masă de dining obișnuită. Are în set și 4 scaune care vin perfect sub masă, deci e superbă, o ador, dar cred că o să fie chiar mai frumoasă atunci când o să terminăm cu ea. Și ne apucăm de treabă. Schimbarea de plan, să folosim un P60 în primă fază, continuăm cu 120 și dacă e cazul cu un P240. Să luăm cât mai repede actualul lac de pe blat. Să vedem cum o să decurgă. Aș spune și drept. În ziua 2 continuăm de șlefuit blatul, să vedem cum iese. În sfârșit, după o zi, cât am făcut? 4 ore într-o zi? Da, 4 ore și cum că mă ador acum. Da, după aproape 5 ore de șlefuit și după ce ne-a ajuns praf de lemn și am reușit într-un final să scoatem asta cât de cât la o nuanță. Îl curățăm acum și ne apucăm să facem modelul pentru aplicat bites-ul. Abia aștept. Pentru proiectul ăsta am ales o lazură de la Oscar, nuanța cireș. Să sperăm că o să iasă drăguț. Cireșiu. Cireșiu. Amestecați până se omogenizează. Jamila. Copilul ăsta. Ne-am vorbit despre
despre ce design am ales. Da, în principiu am zis că să mergem pe un model de tablă de șah sau cât se poate de apropiat de o tablă de șah. Acum ar veni pătrățelele închise să fie de culoarea cireșului și cele deschise de culoarea Vor fi culoarea asta naturală a naturală. lemnului. Yes! Bine. Mai aveam 2 de pus. Nu, trebuie să facem o dată dungi și după aia ce dată dungi? Sau nu? Da, Trebuie să facem doar dungi? sau lăsăm așa. Pătrățel. Cred că o să fie mai mult culoarea asta. Da. Scratch. Bine ați venit la ziua 3, continuăm cu blatul, l-am lăsat 24 de ore la uscat. Acum venim și cu celelalte linii, dăm iar bytes și va trebui iar să-l lăsăm 24 de ore. Păi, așteptăm să usuce și revenim mâine să dăm loc. Da. Și am terminat. Bun, ziua 4 și ultima, sperăm. Bun, ziua 4 și ultima, să sperăm. Urmează să dăm masa cu, cred că 2 straturi de lac, cel puțin. Am denumit-o masa goferă, o să o vedeți imediat. Lacul pe care îl folosim e de la Köber, Ecolac, lac pentru pachet și mobilă. Ei zic că se usucă în 2 ore. Dar rămâne de văzut, dacă îl punem la soare, cred că se usucă că e un pic mai repede. Vedem. Ok, iată că am ajuns la finalul acestui clip. Final pe care îl filmez cam cu o lună și ceva după ce am făcut acest DIY. Știți cum e, ne-am luat cu alte chestii. Totuși, partea bună este că putem să tragem niște concluzii vis-a-vis de cum a rezistat ceea ce am făcut noi, mai ales că noi avem un membru al familiei blănos, cu gheruțe, căruia îi place să se cațere și să umble pe diverse suprafețe și atunci, într-adevăr, ce am făcut noi nu a putut să reziste în fața gheruțelor lui. Dar cu toate astea, ca și uzură normală de zi cu zi, asta este masa la care luăm masa în fiecare zi. Deci, cam asta e uzura, să zic așa, ne luând în calcul prietenul nostru blănos și dornic să se cațere. Eu consider că ceea ce am făcut noi a rezistat destul de bine. Să sperăm că va rezista în continuare. Îmi place foarte mult cum a ieșit și sper că și vouă. Nuanța pe care noi am ales-o pentru bite se potrivește perfect cu culoarea veche a mesei, ceea ce înseamnă că am scăpat de refăcut și restul elementelor, picioarele, marginea mesei și chiar și scaunele. Cumva totul merge împreună, suntem foarte bucuroși pentru chestia asta. Ne dăm seama cumva și cam pe unde am greșit. Cred că puteam să fim mai atenți cu lacul în momentul în care am dat lacul. El a trebuit pensulat, astea erau specificațiile de pe produsul pe care noi l-am cumpărat. Și atunci, într-o anumită lumină, să zic așa, că putem să vedem niște urme de pensulă, foarte vagi, sincer, pe mine nu mă deranjează în general micile imperfecțiuni, mai ales când e vorba de lucruri pe care le facem noi cu mâinile noastre. Consider că e normal să fie acele imperfecțiuni și poate chiar imperfecțiunile alea, atunci când le observăm, pentru că de multe ori le trecem cu vederea, atunci când le observăm, cred că dau un pic de caracter și dau un pic de poveste fiecărui obiect sau lucru pe care îl facem cu mâinile noastre. Așa că nu pot să zic că mă deranjează, spun doar
cum sunt lucrurile, poate nu se vede asta neapărat în filmare, dar ca să știți și voi, în cazul în care aveți planuri să faceți un proiect similar, poate voi vreți să fie totul smooth și să nu se vadă niciun fel de urmă și atunci fiți foarte atenți la pensulă dacă produsul pe care voi îl aplicați, dacă lacul pe care voi îl aplicați este unul pensulabil. În rest, noi suntem foarte mulțumiți și deși a venit frigul și nu mai avem neapărat aceeași tragere de inimă să ieșim afară și să facem DIY-uri, totuși avem planuri pentru altele de care o să ne apucăm în curând și pe care o să le filmăm și o să vi le arătăm și vouă. O să sperăm că ies, dacă nu ies o să vedem împreună de ce nu ies, dacă ies o să vedem împreună cum au ieșit. Scrieți-ne în comentarii ce părere aveți despre proiectul nostru. Am făcut bine, n-am făcut bine, puteam să facem mai bine? Cu siguranță unii dintre voi știți mai multe despre bricolaj, despre lucrurile astea în general decât noi. Noi apreciem orice sfat, orice părere, bună sau rea, nu contează, chiar vrem să auzim și să învățăm, să ne dezvoltăm, de ce nu. Dacă v-a plăcut acest clip, dați-ne subscribe, lăsați-ne un like sau un comentariu și dacă nu v-a plăcut, lăsați-ne un comentariu, să aflăm și noi de ce nu v-a plăcut, data viitoare facem mai bine. Mulțumim și ne vedem data viitoare!